Ăsta de filmat trebuie să aibă noi. Treaba. Mai că m-am pus să înțeleg, dar noi. Nu mai ai ceva cu făcut. Păi nu, se oprește. Pur și simplu. Iar pe ăsta nu face nimic. Iar pe ăsta... Nimic. Felicitări! Se apropie sărbătoarea Crăciunului și iată că primii colindători au ajuns deja la spectacolul nostru. Sunt dornice să ne vestească nașterea Domnului Oana Slate și Cristina Bălan. Ba da, pe mine. De acolo se duc. Da, da, trebuie să... Așa. Mai chinuiam așa. Stai nu, că mă caie așa. Da, l-am văzut.
O invit alături de mine pe colega mea. Astăzi s-a născut Hristos, Mesia, chip luminos, lăudați și cântați și vă bucurați. Întinde-l în fășețel, scutec de bun păcel, lăudați și cântați și vă bucurați. Vântul bate, nu răzbate, neaua ninge, nu-l atinge, lăudați și cântați și vă bucurați. Și de acum până în vecie, lumea Domnului să fie, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Mulțumim frumos! De-a lungul spectacolului nostru am încercat să vă ofer câteva informații despre prietenii noștri din Asociația Vincero. N-ați aflat încă nimic despre doi prieteni ai noștri foarte buni, anume Alex și Cătălin. Florin Șerban a pregătit un material video despre ei, după care aceștia vor avea fiecare cât un eveniment, cât un moment. Dacă Șerban ne poate ajuta cu filmulețul. Da, imediat. Da, doar că are toată lumea. Haideți să ducem.